Foca? Da, bine, mă, uite. Focă, trăznița ar trompi mațul gros. Ce-i luăm pe aia? Nu e orice lampă, mediocrule. E un artefact. Păi măta, păi ce facem? Ne jurăm așa pe față? Artefact înseamnă obiect vechi. Poate fi și nou-nouț. Dacă nu mi-l împrumuți, dă-l să ți-l faci. Are puteri speciale, trebuie studiat. Nu-l dau la orice retardat. Ah, puteri, studiat, înțeleg. Și căcatul dracu, stătui de manchilozai, care mă sumonași vere. Focă, lampa-i posedată. Pieia ghiuță, prinde mai de puță, între alu trompi cuvânt și alu spiritul sfânt, mâncați arjermii ochii în mormânt. Mă, mangustă, pune brelocul jos, că ăsta nu-i nici de-a lui dracu, nici de-a lui Hristos. Sunt duhul lămpii fermecate și acum că mi-o frecarăți 3 dorințe descuiarăți, dar fiindcă sunteți 2, le împărțiți voi între voi. Eu primul, eu primul. Dorința ta-i comandă pentru mine, boss. Atunci, dăm peștișorul de aur. Poc o bășină, poc o măslină, poc o magie făcută în surdină, poc un căcat și un floc despicat și uite dorința cum s-a întrupat. Poc puci duți! Până eu sunt peștișorul de aur și... Băi, Epic. Da, eu vreau să mă faci invizibil. poc puci duți! Ce dracu ai făcut, gazosule? Cam așa în lampa ta. Muriu ai enecat cu vomă să mori. Păi nu zisă și că vrei să fii invizibil? Păi și te făcui pensionar. Ia, hai, gata joaca. Care e ultima voastră dorință? Păi, să fie tot exact ca la început. Poc puci duți! Ce faci, Foca?